Salutare lume, eu sunt Scooby-Doo, bine v-am găsit la un prim episod dintr-o serie cu un joc minunat care este intitulat sub numele minunat de Grand Theft Auto San Andreas, mai pe scurt de GTA San Andreas. De ce am ales să joc acest joc? Deoarece, din păcate, din greșeală, fără să vreau, ca un tâmpit, am șters jocul Total Overdose, fără să vreau, total din greșeală, adică a fost o fază prea tâmpită. Fără să vreau, am vrut să șterg un program și erau amândouă cu T, că e vorba despre TeamViewer. Și am dat pe el, știi, am dat pe T și n-am stat să mă mai uit. Și am dat delete, pur și simplu. S-a dus întâi pe Total Overdose, sau bă, am apăsat de 2 ori sau ceva de genul. Am dat delete, s-a dus. După aia nu i-am dat seama, pur și simplu nu mi-am dat seama, pentru că nu intrasem în joc. Nu mi-am dat seama, așa că am folosit CC Cleaner-ul peste vreo 2 zile. Și apoi am realizat, CC Cleaner-ul este un program care te ajută să-ți golești din RAM, să faci mai multe chestii, să te ajute să optimizezi, cum ar veni calculatorul, să șteargă din Recycle Bin, să-ți șteargă istoricul de la browsere și chestii de-astea. Și te ajută, adică nu mai merge lăgui și chestii de-astea, dar eu ca prostul l-am folosit când nu era nevoie. Și mai era o singură misiune, fraților, o singură misiune, eram atât de aproape să terminăm. Da. Am uitat să vă zic un an nou fericit. Vă doresc să aveți tot ce vă doriți, să mai trăiți până la al 100-lea an fericit, până când o să înregistrez eu la episodul 100. Stai așa, nu să mă exprim. Peste 100 de ani, deci peste 100 de ani când o să înregistrez, să trăiți până atunci, să aveți tot ce vă doriți încă o dată. Și voi și cei din familie, ce trăiți, bla, nu mă pricep la chestii de-astea. De ce am ales jocul ăsta? Pentru că e un joc foarte mișto și o să jucăm cam în 50 de episoade, să zicem. Băi, eu nu știu ce să vă zic, o să facem episoade de 20 de minute. Hai să-i dăm drumul. Ok. Poate dacă fac ceva de genul ăsta să audă mai bine. Nu știu ce să zic, foarte. 5 years on the East Coast. Hai să It's vedem. time to go home. Eu știu că a fost plecat 5 ani, dar s-a întors în sfârșit acasă. Îl sună Sweet. A murit maică, să-i zice. Se urcă și el în taxi, liniștit, se ducă. Și apar milițienii. Pasagerii, ieși cu mâinile afară. Passenger, show us your hand. Auzi că se arate mâinile. Parcă n-are și el. Stop. Pune-te pe Get down burtă. on your knees. Manuel, pune-te în genunchi și acum lasă-te pe Now burtă. down on your stomach. There you go. Fură și I'll banii. take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's Auzi că money. e foaia mea, sunt This banii. is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Drăgul înseamnă Welcome fals. home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Să-l bagi în mașină, zic în căruță. Să-l bagi în mașină. Mergea și el omul liniștit cu taxiul, venea de la aeroport și Get trece out of here, mașina. you greaseball bastard! Stupid Mexican. Și că mexican Oh, hey, stupiți. sorry. My Și că bag. scuze. Hey, man, my bag. I-a lăsat ghiozdanul acolo? Sau ceva? Nu știu asta dacă e. How you Deci ce been, ceva din Carl? ghiozdan. How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean, legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. Retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the Ce fuck se- you want from me Ce this se time? ăștia, ce When we se want ceartă. We'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. Acum o să-l arunce și de aici like începe a jocul. donut, Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See Hernandez? Oh shit. Here we go again. Auzi, Worst place din in nou the world. aici. Rolling Heights baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years. But the ballers won't give a shit. Se plânge și el că a fost aruncat de către polițai. Bine, acum intrăm în pielea personajului. Ce vreau să vă zic, noi suntem Carl Johnson, CGI. Vreau să vă zic cum acest personaj este luat din realitate. Este un rapper american. Cântă foarte bine. Vă recomand să-l urmăriți. Deci, îmi pare rău, dar o să folosim un singur cod și anume codul pentru viața infinită, deoarece mie mi se pare imposibil jocul ăsta fără măcar un cod. Codul de viață infinită este Bagovix și nu este viață infinită, ne apără doar și doar de împușcături. Nu ne apără de falling damage, adică când cădem, nu ne apără de lovituri, nu ne apără de să te calce mașina și chestii de astea, nu te apără de explozii, nu te apără de când înoți să ai oxigen, nu te apără. Așa că pur și simplu o să mergem. Ați observat că ne arăta o săgetuță peste această bicicletă. Asta pentru că trebuia să o luăm noi. Vedeți și voi că aici apare un CGI. Asta nu luați în considerare, o să fie mai încolo. Apare aici un CGI. Aici este casa personajului lui Carl Johnson. Așa că o să mergem. Acolo este locul de bază pentru orașul întâi. Locul de bază. Așa că o să mergem. Pentru că acolo o să avem prima noastră misiune. Hai, fuck it. Ce m-am speriat de asta. What? Stai. Y. Asta o să fie mai încolo. Fuck it, trebuia să am ocolit ca prostul. Dar pot să iau pe aici. Fuck. What? Ați văzut cum s-a lăsat? Hai să vedem. Uai de mine, iar m-am speriat. Tâmpenie de mașină care faci comod ca o tâmpită. O să mergem tot în față, tot în față, tot în față. O să mergem tot în față, tot în față, tot. Aici e o crăpătură în gard, dar nu o să folosim deoarece auzi. At least it was before I fucked everything up. S-a întors și el în sfârșit. Acum apăsăm ori pe F, pe litera F de pe tastatură, ori pe Enter ca să ne dăm jos sau să ne urcăm într-un autovehicul sau sau o bicicletă sau o motocicletă sau orice, în avion, în barcă, în orice. Aici o să avem noi prima misiune și anume o să ne folosim scuze, scuze. Uite, frate, bă, nebunul. Suntem acasă la Big Smoke. Mă rog, de fapt suntem acasă la noi, dar o să fie Big Smoke aici care o să ne atace cu o bâtă ca un idiot. Are și el PS3. De fapt, ăla cred că e PS2, după cum arată televizorul. Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it! Quit it! Mom's here. Mom, they're up to something. Acum se gândește că maică s-a murit.
Și acum apare tâmpitul ăla. M-a speriat You prima picked the oară. wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill! CJ. Oh, my dog! What's up? Câinele meu, ce mai faci, ce mai e You nou? okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But Da. right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Asta era maică sa. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's Cei care au not mașina cut. Keep the frumoasă și îl value întreabă and keep dacă it știe real. să conducă. Sweet and Candle. Aici o să se certe idioții ăștia. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see. Asta, fata asta este Hey, what's sora up, lui dog? CJ. Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away Că nu from. poate să fool. creadă că s-a dus. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. They ain't nothing but a Look, bunch I of love lowlife. women. What the fuck are you? At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. as he treat her Vezi, acum right, ți-l disrespect înjură. you, and he How the did. hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet Da. Shit. asshole. I-a zis-o. It's real fucked up. Everything. Everything. What you mean? Ce-i cu mine? Ia What, apart from your mother being dead? ești supărată, Things are maică going real ta. bad. Let me show you running, man. Asta Tony's este buried over real, there. dar rău. Little devil over there. It big devil over there. Man, it's just crazy. Zice că peste tot Everybody sunt glass demoni on și food chestii first, astea. then ask questions second. Bine, acum o să mergem noi aici. O să încercăm să luăm mașina lui CJ și vedeți pe că acolo sunt 4 Ballers, biciclete. drive-by, incoming. Gangsterii. Oh, car. Auzi, We gotta că get băi back to the mașină. hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Even you ain't forgotten Acum that. vor să Follow my mergem să ne lead. luăm o mașină, o motocicletă de asta. Right, Fucking hell. Că acum mă duc în față. Dacă apăsați de multe ori Takes back înainte, some other thing, aleargă, mă rog, bagă Yeah. sprint. Things has changed around here. Dați așa că nu știu pe unde o ia. CJ, watch your back around here, man. How Oh I get my so god, back? s-au băgat boi ăia. Oh, frate, ce frumos. Bă, nu în asta, mă. Nu în asta, bă, idiotule. Bă, ce pui mi faci? Așa, da. Fucking hell. Acum fugi ca un tâmpit. V-am zis că o să fie nevoie. Bă, ești nebun. V-am I spus thought că... this was family's turn. Da. Yeah, it's Dimple Drive family. We don't roll with them no more. Fraților. Vă dau eu acum. Okay. Bă, dați-vă, mă! Deci cred că asta e cel mai mare fail în misiunea asta pe care l-am dat vreodată. Nici prima oară când am făcut asta nu făceam așa. What? Mișcă, Muric, mișcă cât un pic. Bă, e bine, mă. Move it, CJ. Oh, fuck it. Shit, a bonus car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker. O să mergem, motherfucker. Brrrr, și am adus la dreapta. You just a liability, CJ. Spune că are abilități ascunse. Watch it. Oh my god. Mi se pare că trebuie să sărim undeva, oricum o luăm în stânga și în dreapta. Eu am reținut drumul de câte ori am încercat să filmez. O luăm pe aici, apoi pe aici. Dar hai să-i așteptăm și pe aia, că poate nu dă un bonus sau ceva la sfârșit. Hai.
Hai băieți, hai, încetinel. Cătinel, hai. Man, you pissing me the fuck off. Acum trebuie să sărim pe aici. Ui, woohoo, boom. Trebuie să o luăm la CJ acasă. Am pus-o un punct pe hartă să fie mai ușor. Ai de mine! Uai! Goșilor, marș! Dispareți! Frate, trebuia să mă duc în partea aia, fuck it! Fuck it! Why you bother coming back? Ba nu trebuia să mă duc acolo. Atacă polițaiul! Du-te și oprește-i! Că-s boi! Stâmpiți de cap! Au probleme mentale! E bine mă, hai că i-am pierdut de acolo. Și acum o luăm tot așa cu sprintul. Și acolo este locul principal din GTA San Andreas. Sau Grand Theft Auto San Andreas. Sunt primul, frățică. Am dat și cuponul meu, șterse Got transpirația. with them motherfuckers though. Sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. O să facem și misiunea următoare și încheiem și noi videoclipul, deoarece ne-am lungit un pic. Misiunea următoare e cam mică. Aceea ne arată că putem să salvăm, ne arată și un garaj mai devreme. Ne-a dat respect și mai multe chestii. Hai să văd și eu ce fac cu asta. Hola shop aici. Now, crap! Is you clumsy or dumb? Hai că intrăm aici în The Johnson House. Da, spune că pentru a putea salva, aici salvăm, trebuie să ne ducem pe aia și să o luăm pur și simplu. Asta nu știu cum se face, probabil că... Sau, stai, cred că, da, e bine, trebuia să stăm pe aia. O să salvăm la ultima, deoarece mai am o salvare acolo. Eram mai în față cu misiunile și n-am chef să salvez peste, pentru că trebuie să iau de la capă și n-am chef. Așa că, deși prin urmare, mai avem următoarea misiune. Hai să o facem repede, pentru că nu e atât de grea. Pe tab, Hello? apelăm, mă rog, răspundem la Sweet. apeluri. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and Hai să split with mergem the ca group. oamenii normali. Now we so Asta busy fac de pe sex alt. and ballers and Virgos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. De pe alt făceam să merg ca un om normal. Ține-am apăsat. Aici se întâlnesc și ăștia. Seeing my home. What's up with you? Yeah, homie, yeah, it's good to see you back. No homie love? Că se No bucură hug? să For sure, my să nigga. se My întoarcă, bad. căci că Scratching with you. niciun pic Hey, de man, iubire, what you nu scrap for? îmbrățișare, nimic. Man, some pizza place keeps paying no raw hit Acum up, în man. față Shit is ne duce beautiful. să Teach ne you on the tundem lesson. Fucking și apoi o să... Deci ne duce să ne tundem și după aia să mâncăm și o să fac o tâmpenie asta. Dar o să vă arăt. Let's go, bitch. Auzi Hey, că să show me how they mergem drive on the cu... East Coast, homie. Hai să o luăm. You'll Swallow never the get milk. none with that. Nu vreau să dau peste stampete. Fac melodie. Hey, OB still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. Acolo unde este So when you run punctul along again? galben, Nah, trebuie să I ajungem think noi. I'll stand. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still Spune că acolo busted to intru me. ca să... De ce poliție infectă? Păi nu vine cu mine acum. Bine, hai că mergem la barber. Aici este... Take a seat. El ne știe deja, uite avem și o oglindă, ce frumos. What you want done to your Eu vreau să facem pe ăsta cât mai țigan. Cât mai țigan posibil, cât se poate. Și am zis că, uite, asta ar fi țigănia supremă. Nu asta, cealaltă. Asta e țigănia supremă.
ticănia supremă costă 100. Vedeți și voi că mai sus, doamne ce prost sunt, arătam cu degetul pe ecran. Mai sus, nu am cursor, fuck it. Mai sus, în partea de stânga sus, apare acolo space egal bui și return, adică enter egal back. E cam ciudată chestia asta pentru că, uite, noi cumpărăm de pe space și acum să ieșim de pe buy. De pe return. Am făcut acum jumătate din misiune. Eu, de ce auziți așa scaunul ăsta cum face? El ăsta râde de noi I acum. told you he was crazy. Man, you Un avion jacked fantom. up. Man, what's this? Shit look ridiculous. Da, No respect for the hood. Oh, vin clean în as 10 shit. minute. 10 minute. Looking too skinny, CJ. Wanna Da, get us something to mama, eat. vreau să merg la Finish masă. this. Then I'm gonna take care of business. Nu stau singur, am și 14 ani. Na, ce vrei să faci? Ne spune că aici mergem să mâncăm la pizzeria asta. Mă rog, nu e numai pizzerie, ne dă și chiftele și mai multe chestii, dar o să luăm pizza, pentru că este cea mai populară, adică așa bănuiesc că e cea mai populară în America. Pizza shop. Aici stăm să cumpărăm. Choose from an aspiring range. Nu, asta cu două în stânga. Nici chiftele următoare. Tu, am să te cumpăr de pe Space, costă $10. A lot of napkins. Îmi urează poftă bună și acum intră și tâmpitul ăsta și o să fac o mare tâmpenie. De ce băță eu așa scaun? Give up the money. It's a raid. Toate Ryder, mani, not this acesta este un again. furt, un That joc. ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you Who did crazy. they Let's steal? get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh shit! Look, Cică... this pizza parlor's no pushover. Mamă, ce trage What you ăla cu waiting for, shotgun. fool? Take us back to the Grove, motherfucker. Mamă, cum se vede la galben peste la roșu. Vedeu, aiu. Fuck it, damn it. Dacă eu pe aici nu mai repede. Aparent o să pierd misiunea. Fuck it. Oh, nu. Dă-te Bine, jos. CJ. Nu, fuck it. O să o facem din nou. Dar trebuie să ne încadrăm în 10 minute. Got that fool's run. Take him off. Hai să alergăm să văd și eu pe unde pot să iau. Hai, mă. Unde aș putea să o iau? Hai, mă, nu pot să cred. Mi-a adus mama mâncarea. Asta este bine. Zi-ră că pot să urc pe aici. Da. Găsire cale de scăpare, dispari. Hai. Acum alerg până acolo să mai slăbesc un pic pentru că am puțin fat. Am puțin mai mult fat. Cum îl facem gras? Mâncând. Cum îi facem mușchi? Mergând la sală sau alergând ce chestii. Cum facem stamina? Habar n-am. Stamina mi se pare că tot la sală. Aleargă, CJ, aleargă. Bine, o să încheiem aici episodul, pentru că o să fac eu acea misiune între episoade și o să revin cu ea făcută deja la următoarea misiune, o să trecem. Eu am fost Scooby-Doo, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați, să spuneți și prietenilor despre această serie dacă v-a plăcut. Și cam atât a fost cu acest episod, pe data viitoare.